Salutare! Am făcut pregătirile prealabile pentru procesul de îmbuteliere și acum o să-i dăm drumul. Ce înseamnă asta? Am spălat cu mâna fiecare sticlă, am clătit-o de detergent și am clătit-o foarte bine cu dezinfectant sanitar, care se găsește în comerț sau la magazinele online specializate pentru home brewing, da? Pentru fabricarea berii acasă și în buteliere pentru orice proces. După ce am curățat bine de tot sticlele, deci se spală de 2-3 ori cu detergent și apă caldă, apoi se clătesc bine astfel încât să nu rămână niciun pic de spumă în sticle și ultima oară se clătesc cu dezinfectant sanitar. Am făcut deja acest lucru, bidonul este pregătit și o să trecem la treabă. Acestea sunt sticlele curățate, lângă se vede ligheanul cu dezinfectant. Din acest dezinfectant puteți să păstrați cam jumătate de litru sau un litru pentru a sanitariza restul obiectelor care vin în contact cu sticla de bere, furtunul, bagheta de umplere, butoiul și așa mai departe. Această soluție sanitară este inodoră, insipidă, are o culoare maronie, se pun în cam 10-15 ml la 20 de litri de apă călduță. Acesta este bidonul, avem un batch de 20 de litri de Pilsner, încă mai fermentează puțin, nu mă deranjează acest lucru, sper să mă ajute în procesul de maturare, de condiționare a berii în sticle, da, adică acum o să le îmbuteliez și le voi, am să umplu sticlele și apoi le voi lăsa la temperatura camerei timp de 2 săptămâni. Am aici un furtun scurt care este conectat la bagheta de umplere care vine în sticlă. Acum o să sanitarizez foarte bine totul. Să nu vă faceți griji dacă câțiva stropi de dezinfectant din acest alimentar vor ajunge în bere, nu vor afecta gustul absolut deloc. După cum se poate vedea, depunerile sunt la fund, de ce trebuia să se depună s-a depus, Krausenul, adică spuma aceea rezultată în urma fermentării, trebuie să cadă la fund complet și atunci putem să îmbuteliem. Nu este recomandat să luați acest Krausen, cel puțin la beciurile mici, ci mai bine să-l lăsați să se lase singur la fund. O să umplem prima sticlă, se bagă bagheta de umplere până la fund și când simțiți fundul sticlei, atunci se presează ușor, astfel încât berea să vină, dar nu cu presiune. Dacă dau drumul și la butoi, ar fi și mai bine. Uite ce culoare frumoasă are acest Pils, o rețetă tradițională din Boemia. Deci se presează, o să vină bere destul de încet, puteți regla jetul. Cu mare grijă se umple sticla nu până sus. O să mai vină și depuneri, este și normal pentru o bere făcută de casă. Miroase așa bine când vine să o beau acum. Se pun 2 pastile de dextroză, un zahăr special pentru formarea CO2-ului. Nu va afecta gustul, drojdia se trezește și va fermenta
încă 2 săptămâni la temperatura camerei, astfel încât să avem CO2 în bere. Se pune la sfârșit, pentru 500 de ml se pun 2 astfel de pastile. Acum dopul se sanitarizează încă puțin și se pune. Gata. Avem o sticlă de bere îmbuteliată. Da, vedeți, prieteni, că e destul de greu să îmbuteliezi bere în casă. Depinde și ce condiții ai, cât spațiu ai. Ai nevoie de un loc curățat în prealabil. Ai nevoie de sticle curate, sanitarizate și ai nevoie să te miști repede, pentru că contaminarea poate surveni în orice moment în procesul de îmbuteliere. Hai noroc! Da, este o problemă. Deci avem 3 etape. În primul rând, pregătirea. Toate lucrurile trebuie să fie la îndemână, sticle, baghete de umplere, butoiul, să ți le aranjezi în așa fel încât să îți fie la îndemână, să nu stai să cauți după ele. Curățare cu detergent, clătire, sanitarizare și apoi sticlele pregătite, curățate, clătite, scurse foarte bine de apă, dar și de soluție sanitară alimentară, și apoi se umplu sticlele. Da, deci nimic complicat, doar trebuie să te miști destul de repede, pentru că berea e un produs perisabil, nu-i așa, și se poate contamina oricând. Eu nu transfer într-un alt butoi berea. Multă lume o transferă într-un alt butoi, iar pe fundul acestui butoi pune zahărul, da, necesar pentru ca drojdia ulterior să mănânce acest zahăr și să producă CO2, să producă gaz, acidul din bere, ca berea să devină acidulată. Pentru asta este necesară o cantitate de zaharuri simple, cum ar fi dextroza. Da, se mai poate folosi și miere pentru unele rețete mai speciale, unii mai folosesc, eu nu am folosit niciodată, dar se pun zaharuri speciale și apoi se toarnă berea în acest butoi, da, pentru umplere. Deci nu se scoate berea direct din butoiul unde a fermentat. Eu prefer să o scot din butoiul unde a fermentat, pentru că astfel elimin riscul de contaminare și berea nu va fi expusă oxigenării foarte mult timp. Prefer să fac treaba asta și din economie de timp. Foarte cald aici, 30 de grade. Da, pentru că în primul rând nu există riscul contaminării, în al doilea rând merge mai repede și în al treilea rând consider că drojdile, cel puțin pentru unele tipuri de bere, aduc un plus de aromă, un plus de savoare. De ce nu dacă tragem berea direct din butoiul unde a fermentat? Important este să nu tragem acele reziduri grosiere care rămân în urma fermentării. Acelea sunt, da, nu sunt bune, au un miros destul de respingător, dar trebuie să avem grijă și să punem exact până la acele depuneri. De obicei crau să nu cade la fund și toate depunerile când fermentația este gata și atunci poți să umpli sticlele cu bere curată, dar bineînțeles va fi nefiltrată, nepasteurizată. Da, eu prefer chestia asta. Unii spun că nu, până acum nu am avut contaminări făcând așa.
Există multe de discutat pe marginea procesului de îmbuteliere. Spre exemplu, acum berea va sta 2 săptămâni la temperatura camerei, iar drojdia care încă este activă va mânca aceste zaharuri producând CO2. Deci este o fermentație mai slabă, să zic așa, dar încă se mai întâmplă lucruri, încă se mai întâmplă o fermentație în sticlă. Altfel, poți să, da, poți să mai introduci CO2 prin diferite instalații. Eu nu dețin așa ceva, deci toate berile pe care le fac doar prin procese manuale, de la mashing până la fierbere, până la îmbuteliere și până la băut, că tot manual o beau, nu? Bine, câteodată o mai beau și industrial, da? Nu foarte des. Am trecut prin etapele premergătoare, am vorbit despre umplere, am discutat despre recipientul de umplere versus procedeul de a pune berea direct din butoiul de a fermentat. Încercați ambele, faceți cum vreți. 2-3 sfaturi. În primul rând, spălați-vă pe mâini înainte să începeți orice operațiune. Dacă aveți cel mai mic dubiu că aveți pe mâini scame, păr sau praf, trebuie să vă spălați pe mâini imediat. Din soluția de sanitarizant cu care dezinfectați sticlele și tot ce vine în contact cu berea, păstrați 1 litru, poate și mai mult, într-o sticlă dintre asta cu șprițuitor și șprițuiți pe mâini, peste tot, pe toate lucrurile care vin în contact cu berea, pe robineți de fiecare dată, pe bagheta de umplere, pe butoi, în jurul butoiului, dacă vreți să deschideți și să vă uitați înăuntru, să vedeți cum arată berea, dacă s-a lăsat creausenul de tot la fund, din nou marginile trebuie sanitarizate. Mai bine să fii sigur decât să fii muncit atât de mult și să rezulte o bere contaminată, care cu siguranță va avea un gust neplăcut. Vă urez succes la făcut de bere, la îmbuteliat, la băut. Berea trebuie să stea 2 săptămâni la temperatura camerei. Acum vedeți și voi, aici la minus 30 de grade, am pus berea să stea la un 20-21 de grade temperatura camerei, să nu o lăsați la 25-27 de grade, pentru că este prea mult. Nu vă mai țin, o să mă bucur de acest Erdinger Urweisse, o bere tradițională bavareză pe care vă recomand. Nu mai stăm, că avem treabă multă. Vă salut!